Bună ziua tuturor! Astăzi vom vorbi despre mișcarea unui corp pe planul înclinat. Băiatul din imagine se cață în pom pentru a culege fructe, iar fata folosește o scară în același scop. Care dintre ei credeți că a depus un efort mai mic? Cum credeți că este mai ușor să încărcăm camionul ridicând greutatea în plan vertical sau folosind o rampă de încărcare? Planul înclinat este un plan ce formează un unghi ascuțit cu planul orizontal. Principalele caracteristici ale unui plan înclinat sunt înălțimea planului înclinat, lungimea planului înclinat și unghiul planului înclinat. Pentru a ridica un corp uniform pe direcția verticală, avem nevoie de o forță egală cu greutatea corpului. Folosind un plan înclinat, greutatea corpului se poate înlocui cu o pereche de forțe, greutatea tangențială, ce acționează pe direcția mișcării, și greutatea normală, ce acționează perpendicular pe direcția mișcării. În absența frecărilor, pentru a ridica un corp pe planul înclinat, trebuie să utilizăm o forță de valoare egală cu greutatea tangențială, care este mai mică decât greutatea corpului, modulul forței fiind cu atât mai mic cu cât unghiul planului înclinat este mai mic, dar, în același timp, distanța pe care o parcurge corpul pe planul înclinat pentru a ajunge la aceeași înălțime va fi mai mare. Deci putem spune că este mai ușor să ridicăm corpul pe planul înclinat decât pe direcția verticală la aceeași înălțime. Haideți acum să ne reamintim cum se descompune greutatea în cele două componente pe un plan înclinat. Aici se poate vedea cum valoarea greutății tangențiale și implicit forța necesară ridicării uniforme a corpului pe planul înclinat este cu atât mai mică cu cât unghiul planului înclinat este mai mic. În acest experiment, vom studia ridicarea unui corp folosind planul înclinat. Folosind un scripete și un suport pe care putem adăuga sau îndepărta mase marcate, vedem că sistemul este în echilibru, ceea ce înseamnă că greutatea maselor marcate este egală cu greutatea corpului. Așezând corpul pe planul înclinat și acționând asupra lui prin intermediul unui scripete cu o forță egală cu greutatea lui, neglijind forțele de frecare dintre suprafețele aflate în contact, corpul se va mișca accelerat, ceea ce înseamnă că pentru ridicarea lui uniformă vom avea nevoie de o forță mai mică. Micșorând în continuare unghiul planului, vedem că este nevoie să îndepărtăm din masele marcate, deci să micșorăm forța necesară ridicării lui uniforme. În imaginea pe care o vedeți, este șoseaua Transfăgărășan. De ce credeți voi că are o formă atât de șerpuită?